Salut lume, eu sunt Denz. Și eu sunt. O să-mi schimb numele, dar o să fie mai multe persoane. O să vedeți. Nu mai mișca capul ăla. De ce? Ești amuzant. Ăsta este un nou canal de YouTube cu vărul meu. Zi-mi numele. Mario. Și cu vărul meu, Alex. Și noi o să ne apucăm de YouTube și o să facem multe videouri cu multe jocuri, dar mai ales Minecraft. ne place așa de mult. Mult. Ne vine să sărim pe geam. Uite-te în sus, așa, așa, așa. Uite că e un geam bun. Facem multe serii de survival games, hardcore. E un geam acolo, tot cu O să el. mai facem și alte jocuri, alte minigame-uri și alte jocuri. TF2, Metin 2 dacă vrea Vărmiu și multe alte jocuri. Battlefront, Play, Pass, Free, merge. Multe. Și multe alte jocuri. Dacă vrei, lăsați și un like la primul nostru video. Dă-te mă de aici. Eu vreau să... Dă-i cu mâna, așa. Noi am fost Gamerii și astăzi o să încheiem primul nostru episod. Pa, pa! Pa!